Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și mă bucur să vă am alături la această lectură. Dragilor, azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că, sigur, sunt pentru alte persoane care, într-o măsură mai mică sau mai mare, au o legătură cu Zodia Săgetător. Desigur, dacă nu vă veți regăsi în această lectură, puteți viziona celelalte zodii, care pot reprezenta pentru voi ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragii mei, haideți să vedem toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul în Zodia Săgetător, ce vine pentru voi în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură. Și haideți să vedem prima oară care este energia voastră. Avem zâna, este o băutură, că trebuie să explic, absenta. Se găsește, nu știu, în România sau în alte părți ale lumii. Dacă se găsește aici în Spania, așa îi se spune absenta. Este o băutură foarte puternică, un alcool foarte puternic. Și de ce? Pentru că gradele sunt foarte multe. Asta ca să mă explic de ce se numește zâna acestei băuturi, care se numește absenta. Nu știu dacă există vreo traducere în afară de acest titlu. Despre ce ne vorbește? Despre intoxicație, o imagine distorsionată și o lipsă de moderație. Posibil unii dintre voi să fi deveniți dependenți de ceva anume. Unii poate sunteți într-un proces în care vreți să scăpați de un anumit obicei nociv, da? Referitor poate la alcool, la țigări, la droguri, la orice care este nociv pentru organism, și atât pentru minte cât și pentru trup. Sau să aveți o imagine total greșită vis-a-vis de o anumită situație. Iar asta să vă facă să fiți un pic dezechilibrați. Dacă vorbim de adicții, cumva apare necesitatea de a te opri. De a te opri pur și simplu. Unii dintre voi poate depindeți foarte mult chiar și de o anumită persoană. Iar asta devine nociv. Sau de o anumită situație. Și o acceptați chiar dacă vă face rău. Cumva este momentul în care să spuneți, știți, trebuie să mă opresc. Adică să fie o decizie de la voi. Doiul care reprezintă această carte îmi vorbește de dualitate. De acea dualitate umană. Este poate o să spuneți, domne, faptul că la un moment dat te gândești, măi, dar stai că nu e bine, mie nu mi este bine. Este de fapt un pas important pentru tine. Asta înseamnă că conștientizezi că există ceva în viața ta care îți face rău din toate punctele de vedere, indiferent că vorbim de o adicție, indiferent că vorbim de o persoană sau de o anumită situație. Este acel impuls către a fi echilibrat, către a pune ordine în viața voastră. E un avans important către acea armonie de care aveți nevoie. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru viața profesională. Hei, dragilor, la partea asta profesională avem un 5 de spade care trebuie să vă spun că posibil la locul de muncă să fie avut ceva conflicte, tensiuni.
de o bună perioadă de timp. Anumite răzbunări posibil, anumite invidii, posibil să fie avut, cum am mai spus, niște conflicte, niște tensiuni în care nimeni nu a câștigat, pentru că nimeni nu are de câștigat cu această carte. Chiar dacă poate unele sunt nedrepte vis-a-vis de tine. Dacă unii dintre voi ați căutat de muncă, e posibil să fi întâlnit o competiție destul de puternică și poate chiar un pic neloială. Dar, dacă tu ai fost stăpân pe acea activitate și ai știut-o să o faci extraordinar de bine, posibil să fii obținut acel job. Avem un 2 de monede, să repet încă o dată cifra 2. Un 2 de monede care pe planul muncii îmi vorbește de a fi precis și de a fi atent pe un anumit job, nu pe mai multe activități. Cumva, dacă ești în căutarea unui loc de muncă, gândește-te bine și pe urmă alege. Dar să alegi acel job unde tu știi că îți faci treaba foarte bine. Este ceva ce tu stăpânești foarte bine. Îmi apare aici o regină de cupe. Posibil un ajutor, un sprijin pe care să-l ai din partea unei persoane destul de convingătoare. Regina de cupe este o persoană care are așa un simț foarte creativ. Nu cunoști această persoană încă, dar o vei cunoaște. Poate să fie o doamnă sau poate să fie un domn, dar este cineva care empatizează foarte mult cu situația ta și care va încerca să te ajute, poate să găsești un alt job sau să îți îmbunătățească viața la jobul actual pe care tu l-ai. E o luptă pe care o duci de a te menține în echilibru la locul de muncă. Haideți să vedem pe partea asta materială. Pe partea materială, ce frumos, ce frumos, o ofertă pe care ți-o aduce nu că Costică, Popică și mai știu eu cine, nu. Deci este o ofertă care vine, îmi cer scuze, suna telefonul, o ofertă care vine adusă de către destin, de către karma, avem roata norocului și cu care ție îți va răsări un soare. Acest personaj va fi un aliat puternic pentru tine, dragă săgetătorule. Iar banii vor depinde foarte mult de această reușită profesională. Asul de monede pe partea asta a bănuților, se pare că vin rezolvări pentru anumite situații financiare. Încet, încet, cumva câștigurile vor crește. E posibil ca tu să ai o idee foarte creativă sau să ți se insufle așa o idee creativă de care tu vei profita din plin. De ce? Pentru că vei avea ocazia cu roata norocului. Și în felul ăsta îți va răsări un soare, în felul ăsta îți vei recăpăta optimismul. Soarele vine cu bani care vor veni foarte repede și foarte curând. Și cumva ori vei recupera o anumită sumă de bani pe care o dădusei pierdută, dar dacă nu va fi așa, atunci efectiv tot ceea ce părea imposibil va deveni realitate prin acest eveniment foarte brusc, foarte neașteptat și care e relaționat cu bănuți. Haideți să vedem pe partea dragostei cum stați cei care sunteți deja într-o relație. Viața sentimentală în relație pentru dragii mei din Săgetători, te rog pentru următoarea perioadă. Mi s-a întors o carte. Hai că le lăsăm așa pe toate. Deci nu cred și nu cred. Haideți să vedem. Pe partea asta sentimentală, dragilor care sunteți deja într-o relație, într-o pereche formată, avem un 6 de spade. Un 6 de spade care vorbește de o călătorie.
Posibil unii dintre voi să fi încercat să faceți o călătorie pentru cumva a avea așa un impuls nou în relație. Doar că avem un 7, mare grijă în această călătorie. De ce? Pentru că 7 de spade îmi vorbește de posibil pentru unii dintre voi ori de o anumită confruntare, nu știu, spunem mare grijă cu cineva la drumul ăsta, să nu vă înșele cu ceva, să nu vă păcălească cu ceva. 8 de spade îmi vorbește mult de o reevaluare a relației. Unii dintre voi e posibil să stați într-o relație nu prea bună și să încercați. Dar aici sunt lucruri care nu se spun, nu se discută. Îmi pare rău să vă spun, dar nu văd nicio cupă. Nu văd nici un element de foc, cel puțin, care să-mi arate că există pasiune. Nu văd decât spade și monede. 3 de monede, de exemplu, îmi vorbește despre acea idee de a fi apreciat, de tot ceea ce tu faci și de felul tău de a fi. Și din câte văd eu aici, din păcate, nu prea am vești bune pentru cei care se vor regăsi cu aceste mesaje. De ce? Pentru că 8 de spade și 7 de spade e o carte una după alta, care sunt cărți negative, care îmi vorbesc în general de lipsă de încredere, îmi vorbesc de gânduri negre. Există o lipsă de încredere. De ce? Pentru că e posibil să simțiți că ceva nu vi se spune. Chiar dacă poate acest 6 de spade, dacă nu vorbește despre o călătorie în doi, pentru a lăsa anumite probleme în urmă, îmi poate vorbi de căutarea în alte zări, către alte zări. Pentru că probabil unii dintre voi poate este foarte interesant, pentru că avem și această energie duplicitară, aș spune, în care voi aveți o imagine distorsionată. Voi vă imaginați o anumită situație, dar se pare că ea se va desfășura cu totul diferit față de cum vă imaginați voi. Și aș spune că dacă nu ești apreciat și nu ești respectată pentru tot ceea ce tu faci, pentru tot ceea ce ești tu, probabil că ar trebui să spui întrebarea dacă ești poate cu persoana potrivită sau în locul potrivit, în relația potrivită. Îmi pare rău să vă dau veștile astea, dragilor. Sau poate tu gândești, pentru că de obicei 8 de spade este lumea aceea imaginară, scenariile alea care ni le facem noi în cap de multe ori. Și poate că este ceea ce gândești tu, că nu ești apreciat, nu ești valorat la adevărata ta valoare. Dar totuși avem acest, din păcate, cu această carte și cu cealaltă care nu este foarte pozitivă, nu am cum, cărțile astea îmi transmit, din păcate. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei, viața sentimentală pentru cei care sunt singuri, un paj de monede. Un paj de monede, lumea, bun. Dragilor, cineva tânăr, cineva mai tânăr ca voi, care cumva posibil să locuiască în străinătate, dar care de moment, cel puțin, nu are o implicație emoțională. Da? Posibil, nu știu, pentru unii să fie cineva de la locul de muncă,
sau să fie cineva care să aibă legătură cam cu activitatea pe care tu o faci, dacă ai cumva firma ta proprie. Dar, alături de acest arcan major, lumea, aș spune că este o persoană care va avea un rol important în viața ta. Și așa cum am mai spus, sunt mari șanse ca această persoană să fie dintr-o altă țară, la distanță mare față de tine, și chiar la un moment dat va apărea gândul de a vă muta împreună cu această persoană. Și avem și o regină de monede. O regină de monede care ne vorbește de a te păstra cât mai calm, pentru că ai destule calități ca să poți să atragi iubirea în viața ta. Și îmi confirmă faptul că foarte curând această decizie, poate de a te muta cu această persoană sau de a găsi pe cineva la distanță, va deveni realitate. Da, se pare că pentru cei singurei cumva soarta e un pic mai blândă. Oricum, dragilor, așa cum am spus și la începutul acestei lecturi, luați decât acele mesaje care rezonează cu voi și adaptați-le la situațiile voastre. Haideți să vedem care este spiritul animal care vă va însoți în această următoare perioadă. Și avem vulturul cu maestrul. Ești într-o călătorie spirituală de-a lungul cerului, da? Lasă trecutul și zboară. Tu ești ghidat de către spiritul vântului și înțelepciunea ta inspiră lumea. Este un îndemn de a te, cum să spun eu, de a lăsa lucrurile negative în urmă, de a lăsa obiceiuri negative, de a lăsa acea dependență față de anumite persoane. Să vezi către viitor, să-ți construiești viitorul așa cum îți dorești cel mai mult. Da? Deschide-ți aripile și zboară. Cerul este limita. Și de asemenea mai avem delfinul. Avem delfinul care ne vorbește despre joacă. Înnoată și fii fericit și bucură-te și trăiește. Inhalează încredere și expiră teamă. Scufundă-te în propria înțelepciune și mergi împreună cu curentul. Este un îndemn de a te bucura de viață, de a nu te închide în tine și a lăsa ca lucrurile frumoase să vină către tine. Dacă într-adevăr există o problemă relaționată cu orice fel de adicție de care am vorbit, cumva e momentul să te trezești. E momentul în care să spui până aici vreau să mă bucur de viață. Indiferent, așa cum bine am spus, indiferent de ce adicție, pentru că putem avea adicții nu numai la alcool, la tutun sau nu știu la ce alte substanțe toxice. Putem avea adicții la persoane și să acceptăm situații rele, nocive pentru noi. Putem să fim adicți la anumite situații, poate de teama de a nu rămâne singur, poate de teama de... În general, cam asta ar fi teama. De a nu rămâne singur. Singurătatea este o corvoadă. Haideți să vedem care e mesajul fazelor lunare pentru voi, dragilor. Avem o lună plină în Rac, care spune același lucru. Lasă teama și toate temerile tale să se dizolve. Lasă teama să se dizolve. Și faptul că este în zodia Rac, aș zice că familia și cei de pe lângă tine îți pot acorda o mână de ajutor. Racul este renumit pentru faptul că este foarte familist și are așa un simț matern foarte bine construit. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Sincer să fiu, și energia pe care mi-o emană cărțile este una foarte greoaie, spune. Trebuie să vă zic că am momente când
Cărțile îmi transmit niște informații, dar în același timp îmi transmit și niște energie și am momente efectiv când mă încarc foarte mult cu energie pozitivă și simt lucrul ăsta în organismul meu, dar am momente cum e acesta în care ceva apăsător, efectiv, simt ceva foarte apăsător. Și știu că unii dintre voi treceți prin niște situații destul de grele. Îmi doresc din tot sufletul, dragilor, care simțiți aceste lucruri, să reușiți să aveți tăria aia, să fiți precum acest vultur, să căutați noi sări, să căutați lumina și să ieșiți din toate acele situații care vă pot face rău și să învățați să vă bucurați din nou de viață. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Vă doresc să aveți următoarea perioadă cât mai liniștită, cât mai clară, cu cât mai multă înțelepciune și cu cât mai multă deschidere către viață. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!